O altă atracție aici în Chengdu sunt turnurile de bambus, sau mai oficial The Tower of Life. Aceste 6 turnuri cu o înălțime de 39 de metri și cu cascade de apă. Foarte ingenios, ele semnifică prosperitate și inovație pentru Chengdu. Bine v-am găsit din Chengdu de această dată. Ne aflăm în orașul Chengdu, undeva mai la nord de Chongqing, vreo 300 și ceva de kilometri. Chengdu e o metropolă de asemenea, are 22 de milioane de locuitori și vom încerca în acest clip să explorăm pe cât putem orașul, acest mare oraș de asemenea. Și când zic mare, vă dau un exemplu de ceva mare. Acesta este muzeul, clădirea muzeului de aici din Chengdu. O clădire imensă. Și vis-a-vis de stradă se află Parcul Tianfu, un fel de Piața Unirii. Sau Piața Tianfu, cum vreți să-i spuneți. Hai să mergem acolo să vedem o statuie. Nu am văzut nicăieri în lume atâția oameni care se ocupă de curățenie, unul lângă altul, și bineînțeles atâtea blocuri, zgârienuri, peste tot în China, peste tot. Descoper acum că aici este și Cultural Finance Business District din Chengdu. Uite acolo și un Pizza Hut. Dar hai să mergem, cum spuneam, în Piața Tianfu de aici, să vedem acea statuie memorială. Un fel de Piața Unirii, de buricul târgului, cum s-ar zice, acest Tianfu Plaza de aici din Chengdu. Și pe părți avem o mulțime de blocuri, zgârienori interesante. Acolo este muzeul din Chengdu unde am fost, o fântână arteziană aici mare, dar nefuncționabilă în acest moment. Nu știu de ce, sau cred că e cu apă. Da, e cu apă, dar nu e funcționabilă momentan. Iar în fața acolo avem muzeul de știință și tehnologie de aici din Chengdu și o statuie uriașă, a părintelui Chinei moderne, Mao Zedong, în fața muzeului de știință și tehnologie de aici din Chengdu. O căldură imensă și aici 38 de grade au fost astăzi. Eu am zis că mai scap de căldură, dar se pare că și aici, chiar dacă e mai în nordul Chinei, căldură foarte mare vară. Vedeți că intersecțiile, plăcuțele sunt scrise și în chineză și în engleză, ceea ce e foarte util. La fel și la stațiile de metrou, peste tot. Nu te rătăcești aici, cel puțin în orașele mari. În orașele mari nu te rătăcești. Dar dacă te uiți sus pe clădirea asta, te rătăcești. Nu se mai termină.
Paradisul ursuleților de pluș. Tot magazinul e doar cu ursuleți de pluș în principal. Și noi ne îndreptăm acum, suntem de fapt lângă o arteră comercială majoră aici, Chunxi Road. În rest, magazine de încălțăminte, de haine, la prețuri, zic eu, decente. Rochițe, dacă vreți, pe aici. Pantaloni scurți, 50 de yuani. Tricouri, 25. 15 tricouri. Da. Și fructe. Da, am intrat pe Chunxi Road, o arteră foarte aglomerată de aici. Branduri peste branduri, peste tot aici. Așa ceva. Și panouri publicitare uriașe. Uriașe. Foarte bine îmbinată arhitectura veche, cum e această clădire cu clădirile mai noi, reclame de neon și multă lume, multă lume. Ca de obicei, peste tot în China, mâncare. Mâncare, mâncare, mâncare. Dar atmosfera e foarte destinsă și aici chiar îmi place. Chiar îmi place. Asta cu siguranță e un magazin de aur, căci în toate orașele chinezești am găsit așa ceva. Priviți ce frumos arată. Și acolo două fete dansează. Aici dansează cineva acolo sus. Și aici avem un ursuleț. Văd că acum stă pe loc nemișcat. Dacă ajungeți în Chengdu aici, să știți că aici e lumea ursuleților panda. Peste tot. Peste tot. Peste tot avem. Da, o atmosferă foarte tinerească aici. Și când vezi atât de multe reclame, tineret mult, magazine fila, așa multe ca în China, nu prea am mai văzut nicăieri. Foarte multe standuri cu mâncare, frigărui, carne la grătar. Dulciuri văd pe aici. Ce mai au aici? Acele frigărui pe bețe. Da, o varietate foarte diversă. Bineînțeles că nu-mi plac chiar toate dintre ele, dar majoritatea sunt delicioase. Delicioase, ca de exemplu aceste frigărui de aici. Și bineînțeles, ceva curios ce am văzut aici prima dată, taco. Mexican burritos aici. Mâncare mexicană. Tacos. Cam așa arată, zice ei. Mie nu mi-e foame momentan, dar zilele următoare am să testez. Foarte multe reclame luminoase alături de pisicuțe. Nu numai ursuleți panda, pisicuțe. Da. Îmi place, chiar îmi place.
când vezi foarte mult tineret pe stradă, în toată China, nu numai aici, ăsta e un semn foarte bun, din punctul meu de vedere, economic în primul rând, și nu numai. Uite și aici un KFC. Când luminează acea clădire iluminată. Și am ajuns în acea piață Chungxi. Se vede după câte lume e aici, nu? Nici nu știi în ce parte să mergi. Hai să luăm în partea asta. Nu sunt numai eu dezorientat aici, căci e multă lume, mulți turiști de asemenea. Turiști chinezi, bineînțeles. Așa că am o scuză. Multe magazine de lux. Ferragamo, Prada. Uite și un ursuleț acolo sus cum stă. Cocoțat. Un ursuleț cocoțat pe clădire. Și magazine cât cuprinde. Foarte frumos. Până și pe autobuze. Nu știu dacă îl vedeți, acel autobuz pictat cu ursuleț panda. Traficul lejer aici în centru, dar ce vreau să vă zic, foarte multe magazine de filme de alea scumpe. E autobuzul ăsta aici acum și nu pot să filmez. Aici e un punct de plecare spre aeroport. De aici, din această piață, acolo aveți și o sală de așteptare cu aer condiționat la căldura asta. Da, foarte interesantă ideea. Vrei să mergi la aeroport cu autocarul direct? Vii aici și pleci de aici. Spuneam de acele magazine Dior, Yves Saint Laurent, Fendi, acolo avem Prada, Ferragamo e unul după colț acolo. Vedeți ce magazine uriașe. Și niște fructe exotice. De asemenea, multe tonete cu cadouri, ursuleți din nou și nu numai. Până și aceste indicatoare stradale sunt luminate. O clădire frumos colorată, din sticlă toată. Și sus e un zgârie noi. Unic și deosebit. Aceasta e China. Singura problemă e căldura, care vara e foarte cald aici, cum am mai spus. Ajunge până la 40 de grade ziua. Dar asta e. Ne sacrificăm. O altă atracție aici în Chengdu sunt turnurile de bambus, sau mai oficial The Tower of Life. Aceste 6 turnuri cu o înălțime de 39 de metri și cu cascade de apă. Foarte ingenios, ele semnifică prosperitate și inovație pentru Chengdu. Și am ajuns în parcul poporului sau parcul oamenilor, People's Park, aici în Chengdu. De ce am venit, vă veți întreba? Am înțeles că și aici se face acel marriage market sau piața de căsătorii. Să vedem dacă e adevărat. Este duminică și se pare că avem de a face cu un parc foarte mare. De asemenea, bine organizat, văd niște ape pe aici, niște poduri, multă lume, având în vedere că e și duminică.
să vedem despre ce e vorba în acest parc. Multă lume, multă lume. West, să vedem aici pe ce scrie. Restrooms, da, WC-uri peste tot în China, gratis. Tea House, Garden, Children's Playground, West Entrance și nu știu ce monument. Hai să vedem, nu scrie nimic de piață de căsătorii, dar trebuie să fie pe undeva pe aici, dacă e. Vremea ca de obicei. Azi e mai bine, încă sunt vreo 31 de grade. Față de 39, e bine, nu? Totuși asta nu ne împiedică să descoperim cât mai mult China. O adunare aici de pensionari, nu știu ce fac, cântă. Și în acest parc multă verdeață, alături de multă lume, magazine, chioșcuri. PNL e la putere și aici. Și smochine, foarte multe smochine am văzut. Nici nu știu pe unde să o luăm. Hai să o luăm pe aici. Pe aleea cu mâncare. Multă mâncare. Noroc, tanti. Să vedem ce activități mai au loc duminica într-un parc din China. Automate peste automate de tot felul. Și duduile astea cu umbrele. Aici e un restaurant. Hai să vedem. O terasă. Terasa, restaurant din parc. Multă lume, e greu de înaintat. Dar atmosfera e frumoasă. Activă. Priviți ce pe aici. Nu știu, când stai și te uiți așa, să n-aud pe cineva să spună că oamenii ăștia nu-și permit. Toate terasele și o mulțime de terase și magazine, peste tot e plin. Nu prea pare să nu aibă lumea bani. Și prețurile, într-adevăr, sunt bune, dar peste tot multă lume, multă lume. Hai că am găsit o alee mai liniștită. Văd că e un râu aici. Se plimbă cu bălcile. Frumos. Și un lac în partea asta, multe bălci. Ce spuneți de acest lac de aici din parc? Se aud o mulțime de cicade, acele insecte din copaci care fac un zgomot asulzitor. Da, ce ziceți de acest parc de aici, de acest lac de aici din parc? Frumos, bălci, probabil ieftin de plimbat cu barca, viață liniștită. Deja m-au luat toate căldurile, este foarte mare umiditate. Chiar dacă sunt 30 de grade, umiditatea undeva pe la 80. Foarte cald. Avem și muzică chinezească, nu ne e frică de YouTube, căci nu are probleme cu muzica chinezească. Dar ce e interesant e pe aici, în acest parc. Niște decoruri și ornamente foarte frumoase. Băncuțe. Și în fața aici avem niște statui. Bineînțeles, un afișier mare care ne spune ceva din istoria locului. Păcat că nu scrie în engleză, doar în chineză. Căutăm în continuare piața de mariaj, căci așa am înțeles că este în acest parc, dar nu o găsesc. Hai să mai vedem. Să o luăm pe o altă alee, să vedem ce găsim pe aici.
un foișor, oameni care se odihnesc și în față, nu știu ce e în față aici. E ceva aici, dar nu știu ce. Oricum arată bine. Și acest pod și ce e aici, nu știu. Cred că e un restaurant. Dar ce frumos sunt aceste lampioane. Vegetație foarte exotică pe aici. Hai să trecem de acest copil care plânge. Da, frumos, frumos amenajat. Cred că asta e una dintre alte intrări, din celelalte intrări, care arată foarte bine. Seamănă oarecum la organizare cu Parcul Copou din Iași. Numai că aici vegetația e diferită. Dar organizarea e la fel de bună, sau chiar mai bună, nu știu. Din nou tonete, mici magazine, și pe o parte și pe cealaltă, cu răcoritoare, mâncare, băuturi nealcoolice, de menționat. Chinezii nu prea sunt amatori de băuturi alcoolice, din câte am văzut, cu toate că berea e ieftină, $1, doza de jumătate de litru și o bere bună. Vegetație foarte frumoasă. Oh, se pare că am găsit într-o parte a parcului aici piața de căsătorii. Da, e vorba de toate aceste afișe care sunt postate, unde fiecare încearcă să-și combine fiica sau fiul. Văd că au și ștampilă, sunt aprobate de primărie sau de cineva, nu știu. Și pe o parte și pe alta. Să vedem dacă găsim ceva cu poze. Deci fiecare, de obicei părinții sau bunicii, își pun aceste afișe publice în încercarea de a găsi un partener, o parteneră pentru fiice, nepoate. Vedeți că e și număr de telefon. Hai că am tradus-o pe asta să vedem ce spune. Informații personale, femeie necăsătorită și singură, diplomă de licență de la Universitatea 211, diplomă de master în Statele Unite. Bun. Fără împrumuturi, caracter moral bun, criterii de selecție a partenerului. Se caută un mascul născut între 78 și 86. Cineva amator, studii superioare, diplomă de licență, loc de muncă stabil și locuință în acest oraș. Caracter bun, sănătos fizic și mental, responsabil, tolerant, necăsătorit. Da, și telefonul de la părinți acolo. Locul e mare, multe afișe, multe anunțuri. Se caută pretendenți? Cineva e interesat? Și lumea multă care se uită. Exact cum ai vinde un telefon și îți pui afiș. Stați că astea sunt cu pink, cu roz și avem mai în față cu albastru, cu bleu. Asta semnifică că aici sunt afișele bărbaților pentru femei. Deci acestea de aici sunt din partea bărbaților. Și pe aici se uită femei. Și aici mai avem niște secțiuni, tot albastre sau blue, care semnifică că sunt din partea bărbaților. Toate sunt în chineză, bineînțeles. V-am tradus unul așa ca fapt informativ. Fiecare vrea. Uite, telefoanele peste tot sunt date.
unul are aici un QR code. Da, e o formă legală de publicitate aici în China. Data nașterii în 1990, că scrie și în engleză. Înălțimea 1,68, necăsătorit și în rest nu mă înțeleg. Da, cam așa arată piața de mariage necăsătorit aici din Chengdu. Cu alte cuvinte, dacă îți cauți partenera, aici trebuie să vii. Am mai întâlnit astfel de piețe și prin Shanghai. Da, interesant. Foarte frumoase decoruri florale. Și am găsit aici un monument sau nu știu ce e asta. Flori și iarăși multe tonete, artizanat, mâncare aici, bă. Amestecate toate, fiecare vinde ce crede de cuvință. Briz-brizuri. Destul de mare acest parc. Ne-a trebuit cam 40 de minute să-l studiem, așa că acum hai să mergem mai departe. Am ieșit din parc și o iau frumos pe jos, așa, vreo jumătate de oră până la hotel și am găsit o statuie aici, foarte interesantă. Hai să vedem ce mai găsim interesant pe drum până spre hotel. Autobuzele de transport în comun mi se par foarte interesante, electrice. Suntem în China doar, nu? Suntem tot în Chengdu, dar în partea orașului care se numește Smart City. De ce o fi Smart City? Nu știu. Oricum, sunt niște construcții foarte futuristice pe aici. Vedeți și în spatele meu. Și peste tot. Și pare interesant. Tianfu International Financial Center. Scrie acolo. Și ce clădire futuristică după copaci. Până și intrarea la metrou are un acoperiș ciudat, futuristic. Cam așa arată. Iar acestea sunt cele două turnuri celebre de aici din Chengdu, care seara sunt foarte frumos luminate. Aceasta este North Tower, foarte nou. Și avem alături și South Tower, care sunt la fel gemene, turnurile gemene de aici din Chengdu. Ce bine e pe la umbră. Apropo, m-am tuns și mi-a costat $3. Imediat 10-15 minute a fost gata. Foarte profesionist tipul. $3. Așa da prețul, nu? În rest, în această zonă găsim doar zgârie nori și clădiri high-tech. Asta e partea futuristică a orașului Chengdu. Și din nou turnurile. Cele două turnuri. O clădire impunătoare aici, mare, două bănci, China CITIC Bank și The Export-Import Bank of China. Imensă clădirea și un design foarte aparte. Și am ajuns la baza, cum se numește aici, baza de cercetare a ursuleților panda giganți. Aici unde vine toată lumea să vadă panda bears. Și mă gândeam să
vedem și noi cum arată, nu? Am intrat pe poarta de sud și m-am uitat aici pe stânga, deoarece e foarte cald afară. E un punct de răcorire. Să te stopească cu niște vapori de apă. Există aici și un muzeu de Giant Panda Museum. Normal aici trebuie să vii dimineața pe la 7:30, 8 când se deschide. Dar eu am venit mai târziu, mai leneș astăzi. E ora 11:30 și căldura e mai mare. Să vedem dacă vedem și ceva pandas, căci am înțeles că mai activi sunt dimineața. Dar hai să ne încercăm norocul. Biletul de intrare este aproximativ 7-8 dolari. Nu e scump și noi mergem acum să vedem Villa Panda. Așa am înțeles că se numește. Avem aici și Red Pandas, ursuleți panda roșii. Să vedem dacă îi vedem. Să vedem dacă sunt prin zonă. Ce vreau să vă spun că parcul este imens, foarte mare. Există în interior și un shuttle bus pentru a vă putea deplasa de la o locație la alta. Văd pe aici și un fazan și căută un fazan acolo. Da, cam atât pentru acum din China. Da, căci ieșim un pic din China, trebuie să mă văd cu niște prieteni într-o altă țară și ieșim un pic din China, facem o mică pauză de la planeta China. Bineînțeles că vom reveni, sper eu, în 2-3 luni, să ne continuăm aventura. China este ceva unic ce trebuie vizitat. Așa că până la următorul vlog, eu vă doresc numai bine și hai să mergem la aeroport, căci pierdem avionul. Ne revedem din următoarea destinație. Bye bye!